salutare băi și bine am găsit la un nou episod pe acest canal. De data aceasta ne vom juca Brawl Stars pe contul mare împreună cu prietenul meu cel mai bun, Gabi Gamer YT. Salut! Și este un episod foarte special pentru că este o colaborare între mine și el. O să aveți canalul său în descriere. Așa, tocmai ce a terminat și el de filmat și am spus să mă apuc și eu ca să pun, practic astăzi am înregistrat 2 videoclipuri, astăzi, unul pentru astăzi și încă unul pentru mâine, ca să nu mai stau să mai înregistrez. Și am decis hai să încep să înregistrez acum împreună cu el, că tot mai am timp. Și am spus să dăm și noi câteva meciuri, așa ca pe vremuri. Și de ce nu, haideți să începem. Bun, ce Brawl să alegi? Brock? Ciudă, uite ce am eu. Uite ce am eu. Încerc să mă pregătesc și eu cu ceva. Ia-ți-o pe... o ai pe Bibi? Să nu ia-ți-l pe Crow, ia-ți-l pe Crow. Nu, ia-ți-l pe... Ia-ți-l mă pe Crow. Așa, Clash de Gadget. Bun, hai băgăm un Brawl Ball. Și îi fac promovare și lui Gabițu pentru că și el postează în fiecare zi, diferit de timp, dar pentru că el nu prea are mult timp. Și postează în fiecare zi, dar nu postează la an. Și m-a murit ca prostul. Mai întreb, vreau să zic că va posta în funcție de timpul său. Cred că iar nu l-am gol. Adică fiecare oră, fiecare minut. N-a spune că părinții facă treaba. Nu! Bine, măcar ai scos minge, măcar... Bă, dar Piper aia asta la feca, ești nebun. Fii-te cum dă ultimata, aia. N-am făcut nimic cu ea. N-am făcut nimic cu ultimata. Voiam să sar pe el. Man, am dat de niște meciuri pe canalul său. Am dat de niște player. De doare capul când îi vezi. Pe care canal? What? Nici am apucat să ne respawnăm. Se pare că primul meci a fost destul de nașpet. Mai eu bag spera, că tu știi cum rup cu spera la Brawl Ball, nu? Bine, atunci o iau pe Jackie. Ai văzut? Sau nu, o iau, mai bine o iau pe Penny, mă descurc mai bine și am și Gadgetul. Bă, dar ai văzut în primul meu clip sau în al doilea cum rupe pe ăștia cu spera la Brawl Ball, nu? Bun, hai că avem și un tic în echipă, las că e ok. Dau și eu cu Predict, am nimerit ceva cu Predict. Mamă, ăsta are Brawl de super. Mama, Brawl Pass, ești prost, poate să mai dă păsări. Șanse legendare ăștia. Eu cred că o să-l iau pe... nu pe Surge, pe... Dă-i ultimate lângă Brock și... Uitați-mă. O dau acolo între ei și o să spargă. Bine, acolo pe crat. Îl rup. Dă-i. Mamă, ce mă enervează. Nu. Mamă, și mi-am dat seama că m-am dat așa. Hai, poate nu trebuie. Hai că dacă tic faci ceva. Hai că dacă... Da, e și greu de jucat tic, stai cu minte. Versus... Nu, vin eu. Băi, n-am intrat cu mingea în poartă. Se-mi frosca. Gata, oricine. Hai, gata. Ori eu prost, ori îmi dă telefonul la gol. Gata, hai, gol. Frumos, am salvat meciul. Am salvat bine meciul acolo. Eu prost care fel să vreau tot autogol. Hai că am dat bine. Prima atunci acolo la început de runda mea. Poți să Claudiu, te bag în carantină că ai coronavirus. Bă! Pentru că când ai scutul ăla, poți să distrugi. Ăla lui Sprut, dacă nu știi. Nu! De ce trebuia să fie acolo? Nu-i corect, gol.
Bă, și ne-am descurcat așa de bine. Bă, dar parcă am zis că e rău, bă. Da. Și ceva, un bac tancul. Let's do this. Și eu. Serios, ăsta e tancul tău? Da, mă, tu și bine intru în ei? Mamă, habar n-ai. Ia, și aici. Eu de tancul mele. Am și ghești pe Da, și mi-a plăcea mult gadget pe Star Power. Ăla cu viața în plus. Mamă, ăsta la gadget. Ăsta s-au cumpărat Brawl pe trecut. Nu. Dau și eu acolo așa la predict. E acolo. Ce faci? I was mort. Am fost mort. You wasn't. You isn't. Finos, finos. Nu cred că zice asta. Finos, finos. Ia, doar la predict. Bă, dar Acum l-am nimerit. Ia FC ăsta, ia FC, ia. Ia treci. Tenta 2000, Fenton. Du-te, bă! Spawnează-te! Nu mă, dar m-am teleportat. Ia! Tenta 2000! Ba, M-am teleportat, fiindcă Bă, am lag. gadgetul. și tu ai lag? Nu, n-am lag. Eu am lag. Bă, am lag. Păi eu am... Bă, la un moment dat... Bă, am lag. Nu știu că am lag. Deci la un moment dat seara aveam 200 de GB din 32, înțelegi? Adică aveam 11 GB liber. Gata, Axel, nu Și mai am lag. acum, că încă ar trebui să fie după 900 de GB. Hai, e de acolo. Mă duc așa. Du-te, bă! Dă-ți ultimată! Nu cred cum m-au dat! Mă, nu te cred. Gata, intru. Intru. Bine, hai că am intrat bine acolo în ei. Sparge asta, sparge ecranul. Îi sparg și pe ei, le sparg dinții. Da, te spare bine, hai dacă e, te Nu, E spart. Mi-a spart numai monitorul. Păi la mine telefonul e spart, deci mă bătănește. Da, și la tine. Da? Fugi, bă! Intră, vezi tenta 2000? Bang! Ai văzut tenta 2000 ce acolo? Nu, da, ai văzut cum am teleportat în spatele ei? Fiate, ce gol elegant, frumos, elegant, cât de cât am salvat meciul aici. Iată aici. Tenta 2000! Yahoo! Nu avem atâta. Bă, crezi că dăm un gol în secundele astea? Habar n-am, cred că da. Cred că da. Pasă, băiatul, pasă. Dă pasă. N-auzi? Dă pasă, că te sparg eu pe tine. Stai aici, că mă bag cu fața lui. Bă, lasă să se termine, să-ți facă overtime. Dă ăsta un gol cu jumătate. Păi da, asta, eu mă duc așa cu ăsta după el. Nu după Dynamite. Ia aici. Dau așa la BG. Nu dă. Găbițu, pasă Găbițu, pasă. Lasă. Nu cred, copii mine m-au luat. Mamă, am pierdut. Și ideea ăsta ca un profil așa de sol. Nu! A salvat. Sus, în deal. Nu! Nu blochează-o. Bine, oricum cred că e draw, cred că e egalitate. Da, cred că e egalitate. Că niciunul nu duce. Pasă. Spate. Nu, ori pierdem, ori egal. Nu, e gay. Acum eu? Nu! Yes! Bine, bă, dacă dădeai gol acolo era șpecher. Cum? Nu, și nu sunt eu. Ia ascultă melodia asta de fundal. Băi da. Ce mișto să aude. Da. Și cam atât a fost și episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să lăsați în comentarii ce jocuri mai vreți să jucăm și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa!